Imaginează-ți că intri într-un curs de dezvoltare personală care îți promite succes, putere și fericire, dar ajungi să fii marcat pe piele, manipulat psihologic și abuzat. Nexium a păcălit celebrități și oameni de succes, transformându-le viețile în adevărate coșmaruri. Celebrități precum Alison Mack, faimoasa actriță din Al șaptelea cer și Smallville, Sarah Edmondson, India Oxenberg, Linda Evans, Grace Park, Nicki Klein. Și asta e doar o mică parte din lista de nume cunoscute implicate în această poveste. Dar ca de obicei să dăm câțiva pași înapoi și să o luăm de la început. Pregătiți-vă pentru că în acest clip vom discuta despre manipulare, control coercitiv, trafic de persoane, exploatarea financiară și sexuală. Dar și despre cum femeile erau considerate sclave și marcate pe corp cu un stilou de cauterizare. Și despre cum Alison Mack ajunsese să recruteze femei cu scopul de a le tortura, de a le transforma în sclave și în cele din urmă de a le marca pe piele cu fierul încins, pentru că Alison devenise liderul unei mici organizații secrete din interiorul acestui cult. Un alt cult în cultul principal. Știu, sună ciudat și veți fi șocați. Cât despre red flags în astfel de situații și despre cum putem recunoaște o sectă, am vorbit deja în acest clip. Vă las link și în descriere sau în acest clip. Disclaimer. Acest clip e strict informativ și are ca obiectiv amintirea victimelor, răspândirea de informații care ne pot ajuta în a recunoaște un posibil criminal sau o posibilă situație negativă și conștientizarea publicului ca astfel de situații să nu se mai repete. Dacă sunteți sensibili la subiecte precum tulburări alimentare, exploatarea copiilor, manipulare, abuz și așa mai departe, vă recomand să nu urmăriți acest clip, pentru că e efectiv super șocant. Aveți grijă de voi. Cât despre cei care sunt pasionați de clipurile mele lungi, astăzi cu siguranță vor fi cei mai fericiți. Kit Raniere este fondatorul acestui cult numit Nexium, care a funcționat, să spunem așa, timp de 20 de ani. De-a lungul acestor 2 decenii, oameni din întreaga lume au făcut parte din această organizație, pentru că așa spunea Kit, că Nexium este o organizație, nu un cult. Gândiți-vă că unii oameni au rămas acolo chiar și 12-13 ani. Atunci când trăiești într-un mediu în care ești manipulat și spălat pe creier în fiecare zi, e imposibil să-ți dai seama că trăiești într-un cult. Pentru ei, Nexium era viața lor de zi cu zi, realitatea lor. Dar ce a făcut ca acest om să convingă sute de persoane să-l urmeze orbește și să devină sclavii lui? Totul a început cu un articol din Guinness World Record, Cartea Recordurilor, în care Kit este prezentat ca fiind una dintre cele mai inteligente persoane din lume. Se pare că în anii 80 Kit a participat la un test de inteligență de făcut acasă. Rezultatul l-a plasat pe Kit în categoria celor mai inteligente persoane din lume, cu un IQ de 240. Un statut pe care bineînțeles că l-a folosit pentru a se autoproclama un geniu și în a câștiga încrederea celor care aveau ulterior să devină adepții lui. Kit susținea că era un copil prodigiu. El spunea că pe când era doar un copil, vorbea fluent 3 limbi, engleză, franceză și germană, înainte de a învăța să citească. Spunea că la vârsta de 1 an știa deja să scrie și că vorbea engleză fluent, iar la vârsta de 2 ani știa deja alte 2 limbi străine. Pe când avea 12 ani, știa să cânte la pian la nivel de profesionist, fără să fi urmat vreo lecție formală. Cum Kit era extrem de inteligent, bineînțeles că a intrat la universitate pe când avea doar 16 ani și a obținut nu mai puțin de 3 diplome universitare cu note maxime. Acum, trebuie să știți că tot ceea ce v-am spus în legătură cu Kit sunt minciuni. E ceea ce el povestea oamenilor. Singura chestie adevărată e faptul că într-adevăr intrase în Guinness, dar testul IQ făcut nu era un test recunoscut, era un test de făcut acasă, iar Guinness și-a dat seama de greșeală pentru că articolul despre inteligența lui Kit Raniere a apărut doar într-un singur număr al revistei și doar în versiunea din Australia.
Cât despre faptul că ar fi fost un copil prodigiu, nu este adevărat. El a fost un copil normal, la 2 ani nu vorbea 3 limbi, la pian nu cânta excepțional, ci mediocru. Iar pe parcursul clipului vom vedea care e de fapt adevărul și unde e adevărul. El s-a născut pe 26 august în 1960, în Brooklyn, New York, fiind singurul copil al părinților săi, Vera și James Raniere. Kit a avut o copilărie normală, decentă, fiind descris ca fiind un copil iubit de părinții lui și a fost crescut foarte bine. Într-un interviu ulterior, Kit chiar a afirmat că a avut o copilărie plăcută, deși a menționat că mama sa consuma alcool, dar că niciodată în mod excesiv. Ca personalitate, Kit a fost descris drept un lider înnăscut, capabil să inițieze conversații cu oricine și să lege prietenii cu ușurință. Cu toate acestea, la vârsta de 8 ani, lucrurile s-au schimbat atunci când părinții săi au divorțat. După divorț, Kit s-a mutat în Brooklyn, în Suffern, New York, alături de mama sa. Această schimbare a avut un impact profund asupra lui, transformându-l într-un copil mai retras și mai rezervat. Deși Kit devenise introvertit, el își dorea totuși să-și facă prieteni, motiv pentru care a început să citească cărți despre cum să lege relații. Însă, în loc să aleagă cărți de autoajutor sau dezvoltare personală, el a început să citească cărți despre controlul minții. Da, cărți precum cele scrise de Isaac Asimov, cum ar fi Second Foundation. Kit avea doar 12 ani când a început să fie interesat de astfel de subiecte. În plus, în aceeași perioadă, el a învățat singur 3 limbi străine, profitând de timpul petrecut în singurătate în camera lui. În adolescență, Kit și-a găsit un loc de muncă în cadrul companiei Amway, o afacere MLM, foarte popular la acea vreme. Sarcina sa era să meargă din ușă în ușă și să vândă suplimente alimentare. Pentru a vă explica Amway mai bine, vă dau ca și exemplu Avon și Oriflame. Aceeași tehnică de vânzare și, deși par scheme piramidale, sunt legale pentru că există un produs de vânzare. O mică paranteză, dar promit că are de-a face cu ceea ce a învățat Kit în Amway. Și cine a avut de-a face cu Amway, sigur îmi poate confirma. Acum vreo 10 ani, prin Germania, au încercat să mă recruteze și pe mine în Amway. Și îmi amintesc că am fost invitată într-o vilă luxoasă și modul lor de a te motiva în a intra în Amway era ceva extrem, ceva ieșit din comun. Mi se părea a fi extrem de agresiv, publicitate agresivă. Intuiția, bineînțeles că îmi spunea că era prea frumos ca să fie adevărat. Iar când l-am întrebat pe tipul acela dacă vila a cumpărat-o din banii obținuți din Amway, măcar a fost sincer și a spus că nu. Și v-am povestit treaba asta dintr-un motiv, și anume, ceea ce a învățat Kit în Amway era exact treaba asta cu publicitatea agresivă, motivarea extremă a persoanelor și manipularea lor, totul pe extrem. Și să știi să faci asta prin anii 80-90 e periculos, pentru că pe atunci eram, sincer acum, cu toții înapoiați rău de tot. De fapt, dacă ați observat, majoritatea sectelor au luat amploare în acea perioadă. Un fost coleg de-a lui Kit, din perioada în care lucra la Amway, a povestit că a fost uimit de influența pe care Kit o avea asupra oamenilor din jurul său. Acesta a remarcat că Kit era extrem de convingător și reușea să manipuleze cu ușurință persoanele care le recluta. Iar Kit, bineînțeles că era conștient de treaba asta, știa că are abilități extraordinare de manipulare și un talent deosebit în a câștiga încrederea și loialitatea celor din jur. Nu era idiot, știa asta. După terminarea liceului, Kit s-a înscris la Rensselaer Polytechnic Institute din Troy, New York. A absolvit la vârsta de 22 de ani cu o medie de 2,26. Abia reușind să promoveze pentru că rare ori mergea la cursuri, nu-și făcea temele și nu participa la examene. Deci nici de cum nu a intrat la universitate pe când avea 16 ani și nici de cum nu a obținut 3 diplome. După ce a terminat facultatea, a lucrat ca programator într-o companie din New York. În 1988, ziarul Albany Times Union a scris despre el, menționând că era membru al organizației Mega Society. Society. Ați înțeles. O grupare exclusivistă care includea persoane cu un IQ extrem de ridicat. Iar Kit a obținut un scor mare la un test numit Megatest, testul despre care am discutat mai devreme.
Acest test, format din 48 de întrebări, a fost publicat prima dată în 1985 în revista Omni și era un test de făcut acasă. Deși testul MEGA a fost criticat, bineînțeles, pentru lipsa unei validări științifice clare, totuși Guinness, în 1989, a considerat Mega Society drept cea mai exclusivistă grupare bazată pe un IQ foarte înalt. Tot în același an, ediția australiană a Guinness Book l-a menționat pe Kit Raniere, Merlin von Savant și Eric Hart ca fiind membrii cu cele mai mari scoruri din organizație. Acum Kit, știind ce succes a avut în adolescență în Amway, a decis să își construiască propriul MLM numit Consumer Bylines. Aceasta era o companie de tip MLM, dar spre deosebire de alte MLM-uri, Consumer Byline nu vindea produse, ci abonamente care ofereau reduceri la produse de uz zilnic. Practic, membrii plăteau pentru a primi cupoane de reducere. Ce sens are să plătești ca să primești un cupon de reducere dacă nu ai plăti acest cupon și ai cumpăra acel produs la preț întreg, tot ai fi ieșit în câștig, fără să... În fine, cum funcționa? Membrii plăteau o taxă de aderare și o taxă lunară pentru a face parte din rețea și pentru a accesa aceste cupoane de reducere. În plus, membrii erau încurajați să recruteze alți membri pentru a câștiga comisioane, ceea ce a transformat Consumer Byline într-o schemă piramidală, conform autorităților. Aici Kit a cam trecut de linia aia subțire dintre MLM și schemă piramidală. În această perioadă, Kit o întâlnește pe Toni Natalie, care devine cea mai bună recrutatoare a companiei, să spunem așa. La acea vreme, Toni și soțul ei aveau o afacere în domeniul alimentației sănătoase. Soțul lui Toni a fost cel care a auzit pentru prima dată de Consumers Byliners și a fost impresionat de promisiunile lui Kit, fascinat de personalitatea lui, de faptul că era cel mai inteligent om de pe planetă. Așa că și-a convins soția, pe Toni Natalie, măcar să meargă o singură dată și să discute cu Kit despre o posibilă colaborare. Toni acceptă, iar soțul ei o conduce până la biroul lui Kit. Ea iese din mașină, se duce spre biroul lui Kit, iar soțul ei o așteaptă în mașină în parcare. În sfârșit, Toni îl întâlnește pe faimosul Kit și rămâne profund impresionată de el. Ea a povestit că în timpul întâlnirii, Kit a simțit miros de țigară și a întrebat-o dacă își dorește să renunțe la fumat. Toni i-a răspuns că ar vrea, dar că a încercat de nenumărate ori și nu a reușit. Atunci Kit i-a arătat o metodă neobișnuită, să spunem așa. A început să îi apese pe anumite puncte pe mână, în special în zona asta am aflat aici, și i-a spus că de câte ori simte nevoia să fumeze, să apese acele puncte. Spre surprinderea ei, metoda a funcționat, iar Toni nu a mai fumat niciodată de atunci. Această metodă face parte din medicina tradițională chineză și dovezile științifice care susțin eficacitatea ei pentru a renunța la fumat sunt destul de limitate. A fost mai mult, după părerea multora, un efect placebo, tocmai din cauza conversației ei cu Kit. Dar oricum, atâta timp cât pentru această femeie, pentru Toni Natalie, a funcționat și era convinsă că aceasta e metoda perfectă, e foarte bine. După ce discuția s-a încheiat, Toni a plecat în parcare unde soțul ei o aștepta în mașină. Când a ajuns, soțul i-a spus: "În sfârșit." Nedumerită, ea l-a întrebat: "Cum adică în sfârșit? Am stat doar 15-20 de minute." Atunci soțul a privit-o și i-a răspuns: "Toni, ai stat mai mult de 2 ore." Când a auzit, nu-i venea să creadă. A spus că a fost ca și când Kit ar fi hipnotizat-o. Toate bune și frumoase, Toni Natalie începe colaborarea cu Consumer Byliners și deși era căsătorită, totuși, ea a fost atât de fascinată de carisma și inteligența pe care Kit le afișa, încât și-a lăsat soțul și a început o relație cu Kit care apoi a durat circa 8 ani de zile. Tot în această perioadă, fata unei femei care făcea parte din compania MLM a lui Kit avea nevoie de lecții private de latină și matematică și cine era persoana cea mai potrivită pentru aceste meditații private dacă nu cea mai inteligentă persoană de pe planetă? Kit începe să îi ofere acestei fetițe de doar 12 ani lecții private. Și când spun lecții private, nu mă refer doar la cele de matematică și latină, pentru că ulterior a ieșit la iveală că Kit a abuzat de ea.
Fetița avea doar 12 ani, iar el pe atunci avea 30. Iar aceasta nici măcar nu e prima dată când Kit abuză de o minoră, pentru că prin 84, pe când el avea 24 de ani, a început o relație cu Gina Hutchinson, o fată de 14 ani. Când Heidi, sora mai mare a Ginei, a descoperit relația și a cerut explicații lui Kit, el a susținut că Gina era o zeiță budistă destinată să fie alături de el. Convinsă de Kit, Gina a renunțat la școală pentru a lucra cu el în Consumers Byline. Din păcate, pe 11 octombrie 2002, Gina a fost găsită moartă într-o mănăstire budistă din Woodstock cu o rană provocată de un glonț în zona capului. Autoritățile au clasificat cazul drept sinucidere, însă Heidi a ridicat semne de întrebare, subliniind faptul că sora sa nu deținea și nu folosise niciodată o armă de foc. Deși au fost găsite notițe în care Gina menționa problemele pe care le avea cu Kit, la acel moment nu s-au desfășurat investigații detaliate împotriva lui, iar reputația lui a rămas neatinsă, pentru că în 2002 deja exista Nexium și dacă poliția ar fi investigat, poate nu s-ar fi ajuns atât de departe cu Nexium. Poate, nu se știe. În 1993, Consumers Byline a fost investigată de autoritățile din mai multe state americane, fiind acuzată de funcționare ilegală ca schemă piramidală. Sub presiunea investigațiilor, Kit a decis până la urmă să închidă compania în același an. Dar dacă credeți că acest eșec l-a făcut pe Kit să renunțe, ei bine, vă înșelați. Aș vrea eu să am optimismul lui Kit, unde la fiecare ușă închisă vede o poartă. Acest eșec l-a ajutat să înțeleagă cum să-și ascundă mai bine intențiile și să creeze un sistem și mai bine mascat pe viitor. După închiderea acestei companii în 93, Kit, împreună cu partenera sa de pe atunci cu Tony Natalie, au fondat compania National Health Network. Aceasta era o companie MLM specializată în vânzarea de suplimente alimentare și pastile pentru slăbit. Totuși, în 96, după aproape 3 ani de activitate, Kit a fost din nou prins în promovarea unui sistem piramidal. Atunci a fost obligat să plătească o amendă de $40.000 și să semneze un document prin care el se angaja că nu va mai promova, oferi sau participa la scheme de distribuție în lanț, la MLM-uri. Cu toate acestea, el a plătit doar $9.000, susținând că nu are bani, deși, bineînțeles că obișnuia să se laude că deținea o afacere de milioane de dolari cu angajați în 25 de state. Restul sumei de $31.000 a rămas neachitată. Dar în această perioadă, cât timp a funcționat noua companie, s-au întâmplat câteva lucruri importante în acești 3 ani. Relația dintre Kit și Natalie începe treptat să se destrame, pentru că Natalie își dă seama că Kit nu era tocmai omul acela inteligent și iluminat care crezuse inițial că e. După închiderea National Health Network, Natalie a început să-și piardă încrederea în abilitățile lui Kit ca și antreprenor. Ea a povestit că Kit avea obsesii ciudate, cum ar fi controlul alimentației asupra ei. El încerca mereu să decidă când și cât ar trebui Natalie să mănânce, justificând acest lucru prin ideea că o ajută să aibă un stil de viață sănătos. În timpul relației, Kit a și încercat să o îndepărteze pe Tony de familia ei, în special a manipulat-o pentru a rupe legătura cu fratele ei. Kit folosea tactici de manipulare emoțională pentru a o face să se simtă dependentă de el. A povestit că Kit abuza de ea sexual atunci când ea nu avea chef să facă asta prin manipulare, spunându-i chestii de genul că îi era lui milă să o constrângă să facă asta, dar că era un rău necesar pentru a face ca energia să circule mai bine. În această perioadă, Kit cunoaște o persoană extrem de importantă. Această întâlnire nu ar fi trebuit să aibă loc niciodată. Kit o cunoaște pe Nancy Salzman. Nancy Salzman este un psiholog specializat în hipnoză și programare neurolingvistică. PNL. PNL este o metodă care analizează modul în care gândim și comunicăm cu scopul de a ne schimba comportamentele și a ne atinge obiectivele.
Un exemplu de aplicare a PNL este în tratarea anxietății sau fobiilor. Este de asemenea folosită și pentru a îmbunătăți abilitățile de comunicare. De exemplu, în vânzări, adoptarea tonului și ritmului vorbirii interlocutorului poate crea o conexiune mai bună și poate face comunicarea mai eficientă și poți vinde mai mult și mai bine. Deși PNL poate fi o tehnică bună pentru dezvoltarea personală și profesională, este important să fie utilizată cu intenții etice. Eu sunt fascinată de această pseudoștiință, dar nu am încercat niciodată. Am cunoscut în schimb persoane care au utilizat PNL pentru a învăța să vândă mai bine și a funcționat. PNL, împreună cu tehnica de vânzare agresivă, cu manipularea și așa mai departe, poate produce un boom bun, pozitiv, milionar sau un boom negativ. Această întâlnire a produs un boom cel puțin dezastruos. Această femeie, Nancy Salzman, într-o zi se duce în biroul lui Tony Natalie cu intenția de a cumpăra suplimente alimentare. Din vorbă în vorbă, ca de la femeie la femeie, Natalie află cu ce se ocupă Nancy și îi cere ajutorul. I-a povestit lui Nancy despre relația ei cu Kit și despre Kit, povestindu-i despre ideile lui mărețe și despre comportamentul lui nu tocmai etic, și a rugat-o dacă poate discuta cu el și poate așa o ajută și poate așa măcar și relația lor se îmbunătățește. Pentru că, cum am spus mai devreme, relația lor se destrăma pe zi ce trece din ce în ce mai mult. Iar Nancy i-a răspuns ceva de genul: păi din ceea ce îmi spui e ușor de diagnosticat. Kit e un sociopat. Și îi promite să o ajute. Natalie organizează această întâlnire fatală, efectiv fatală, între Nancy și Kit, convinsă de faptul că Nancy, fiind un psiholog expert, nu se va lăsa manipulată de Kit. După ce Nancy a petrecut 4 zile cu Kit, 4 zile, aceasta s-a întors în biroul lui Tony cu o privire vidată și i-a spus lui Tony: tu nu-l cunoști, el va schimba lumea, el este cu ani lumină înaintea noastră. După această întâmplare, bineînțeles că Tony Natalie și Kit au divorțat, iar Nancy Salzman a început ea o relație cu Kit. Împreună au creat prima lor afacere, numită Werner's Management System, un program care promova iluminarea personală și dezvoltarea personală. Totuși, din cauza reputației controversate a lui Kit, care includea acuzații de fraudă și datorii restante, investitorii nu au fost interesați să susțină această afacere. Dar, ca de obicei, Kit nu se dă bătut și schimbă numele companiei în Nexium. Numele de Nexium ar fi fost inspirat dintr-un joc video jucat de Kit, unde o abilitate numită Nexium avea ca și descriere: distrugerea dușmanilor îți crește propria putere. Nexium era o organizație care oferea cursuri de dezvoltare personală și profesională numite Executive Success Program, ESP. ESP este prezentată ca un program exclusivist menit să îi ajute pe participanți să își depășească limitele, să devină mai eficienți și să își atingă obiectivele în viață și în carieră. Cursurile se bazau pe tehnici de programare neurolingvistică, PNL, dezvoltate de Nancy Salzman, și de ideile lui Kit despre succes și leadership. Cei doi susțineau că au creat o metodă dovedită științific pentru a îmbunătăți viețile oamenilor. Viitorii participanți erau adesea abordați în centre comerciale sau pe stradă de angajații companiei care le prezentau programul ESP. Ei promiteau că prin participarea la aceste cursuri speciale, oamenii ar putea deveni mai fericiți, mai puternici și mai eficienți în toate aspectele vieții lor. Pentru a începe, trebuia să te înscrii la programul ESP, care consta în seminare și sesiuni de zilnice de câte 10-11 ore de prelegeri, discuții și exerciții practice. Acest program ESP era împărțit în 3 niveluri. Primul nivel, un curs de 5 zile costând $2.700. Al doilea nivel, 11 zile de curs costând $5.100, iar la al treilea nivel aveai un curs de 16 zile care costa numai puțin de $7.600. Acest ultim nivel de $7.600, bineînțeles că era puternic recomandat și destinat celor cu adevărat dedicați transformării personale. Prin promovarea celui de-al treilea nivel ca fiind cel mai eficient pentru o schimbare reală, clienții erau manipulați să creadă că dacă alegeau opțiunile mai ieftine,
nu erau suficient de dedicați propriei dezvoltări. Unul dintre conceptele principale promovate în program era integrarea. Aceasta presupunea vindecarea completă a fricilor, fobiilor, convingerilor limitative și chiar a unor afecțiuni medicale, promițând că acestea nu vor mai reveni niciodată. Membrii erau încurajați să își exploreze traumele și să își depășească limitele emoționale. Kit și Nancy susțineau că pot șterge fricile și convingerile limitative ale oamenilor. Structura organizației Nexium era similară cu un sistem piramidal, bineînțeles. Și fiecare seminar avea alte nivele. Dar nivelul principal era acesta. La fiecare nivel, membrii trebuiau să investească timp și sume mari de bani pentru a avansa. Ei erau încurajați să recruteze alți membri pentru a urca în rang și pentru a câștiga comisioane. Pentru a da nume fiecărui nivel în această structură ierarhică, Kit la fel s-a inspirat din același joc pe care îl juca când era mic. Participanții purtau brățări sau eșarfe de diferite culori, asemănătoare centurilor din karate, care reprezentau progresul lor în sistem. De exemplu, la nivelul inițial, studenții începeau cu o eșarfă albă. Pentru a avansa, trebuiau să participe la cât mai multe cursuri. După mai multe cursuri și sesiuni, puteai deveni antrenor și primeai o eșarfă galbenă. Dar asta venea cu o condiție. Trebuia să recrutezi cel puțin 3 noi membri în 6 luni. După eforturi uriașe și investiții financiare, puteai deveni proctor în sfârșit și primeai eșarfa portocalie. Kit promitea că la acest nivel vei începe să câștigi sume uriașe de bani. Miliardar de mii. Dar, de fapt, criteriile de promovare se schimbau mereu, iar membrii erau forțați să plătească tot mai mulți bani. Taxa de înscriere pentru a deveni membru era de $5.000. Pentru a avansa la niveluri mai înalte, erau necesare investiții de sute de mii sau chiar milioane de dolari. De exemplu, pentru a trece de la nivelul proctor la senior proctor, trebuia să investești $1.000.000. Și pentru nivelul următor, investiția era nici mai mult, nici mai puțin de $5 milioane. În vârful acestui sistem, bineînțeles că se afla nimeni altul decât Kit Raniere, care își atribuia titlul de Vanguard. Membrii îl considerau o figură divină, iar Kit cerea ca oamenii, ca și formă de salut, să-l sărute pe gură. Pentru a se saluta, ei se pupau pe gură. Cu experiența lui Kit în controlul minții și manipulare, pe care o practicase încă de când avea 12 ani, și expertiza lui Nancy în hipnoză, Nexium a devenit rapid mai mult decât un simplu meleme. La un moment dat, Kit și Nancy au creat un sistem numit Rational Inquiry, prin care analizează viața participanților și le spuneau ce să schimbe pentru a corespunde standardelor lor. Indiferent dacă cineva era mulțumit de propria viață, Kit și Nancy găseau mereu ceva ce nu mergea, ceva ce ei considerau că trebuia schimbat neapărat și că trebuiau să facă neapărat ceva. Și așa participanții erau ghidați să facă aceste modificări. Acest sistem reprezenta începutul unui comportament asemănător cu cel al unei secte, în care membrii ajungeau să urmeze orbește directivele liderilor. Aceste cursuri erau concepute de fapt să creeze dependență și loialitate față de Kit și de organizație. Membrii ajungeau să creadă că nu există altă cale pentru succes decât organizația lor. În spatele promisiunilor de iluminare și succes se ascundea de fapt un sistem piramidal bine mascat, care exploata emoțional și financiar oamenii. Iar aceasta este doar începutul poveștii despre Nexium. Dacă îți place ceea ce fac, nu uita să te abonezi și să dai un like. Acum probabil te întrebi, de ce m-aș înscrie într-o astfel de organizație care mă golește de timp și bani și pe deasupra mă și obosește? Hei, bine, acum imaginează-ți că vine cineva la tine și îți spune: hei, pot să te fac să-ți dispară toate fricile, pot să-ți elimini toate limitele, tot ceea ce te împiedică să îți atingi potențialul maxim va dispărea. Și sunt sigur de asta pentru că eu însumi am trecut prin asta, bla bla bla, am găsit soluția. Și te convinge. Și știi de ce te convinge? Pentru că această persoană poate fi un prieten apropiat sau poate chiar un membru al familiei tale, un părinte, un frate, care îți jură că metoda funcționează.
Acum, discutând despre asta aici, din afară, din exterior, e ușor să spui, păi mie nu mi s-ar întâmpla așa ceva niciodată. Acest tip de manipulare, acest tip de îndoctrinare, îi se poate întâmpla oricui. Mi se poate întâmpla mie cât și ție. Pentru că atunci când cineva îți promite soluții la toate problemele tale, când cineva îți spune că poate să-ți elimine toate fricile, te face mai productiv, că te duce spre fericire absolută, bla bla bla, în special dacă acel cineva e o persoană de încredere, ca un frate sau un părinte, păi tu ce faci? Nu urmezi sfatul mamei sau fratelui? Pentru că în această organizație, cel puțin la început, se pare că membrilor li se spunea că persoanele care trebuiau să le recruteze, cel puțin la început, trebuiau neapărat să fie membri din familie, prieteni, colegi și așa mai departe. Și pe parcursul clipului veți observa că persoanele cele mai indoctrinate erau cele mai tinere, cele care au stat în Nexium câte 12-13 ani. În schimb, cele care au intrat în Nexium pe când aveau 30 de ani, de exemplu, nu au stat atât de mult și ba chiar au fost și cele mai curajoase persoane care au fugit din Nexium când treburile s-au murdărit. Organizația începe să se extindă și în anul 2000 atrage două femei foarte influente, Clara și Sarah Bronfman, moștenitoarele unei averi de miliarde de dolari lăsată de tatăl lor Edgar Bronfman, creatorul celebrului brand de băuturi alcoolice Seagram. Kit, bineînțeles că și-a dat seama imediat de potențialul lor financiar și le-a atras în organizație. Clara și Sarah au fost influențate și manipulate pentru a deveni susținătoare devotate ale organizației, iar contribuțiile lor financiare au fost esențiale pentru creșterea organizației, pentru că ele au investit efectiv milioane de dolari în Nexium. Aceste două surori erau sponsorul principal în Nexium. Un moment semnificativ în istoria Nexiumului a fost atunci când, cu ajutorul surorilor Bronfman, organizația a reușit să îl convingă pe Dalai Lama să participe la un eveniment organizat de ei. Această apariție a fost folosită de Nexium pentru a-și consolida credibilitatea și mai mult, pentru a transmite mesajul că însuși Dalai Lama sprijina activitățile lor. La acel moment, activitățile ilegale desfășurate în interiorul organizației nu erau cunoscute publicului, iar mulți dintre membri nu își dăduseră seama încă că fac parte dintr-o sectă. Dalai Lama ulterior a negat că ar fi primit bani pentru a participa la acel eveniment, deși există speculații că organizatorii, adică surorile Bronfman, ar fi plătit o sumă de peste $1.000.000 pentru prezența lui la acel eveniment. Acum că Nexium a obținut multă credibilitate și avea și resursele financiare necesare pentru a continua să tot crească, ce mai lipsea erau noi membri. Și cum să atragi noi membri dacă nu folosindu-te de oameni influenți și de celebrități? De exemplu, Kit știa că multă lume intra, de exemplu, în Scientology, tocmai pentru că era și încă este considerată biserica lui Tom Cruise. Deci, după părerea lui, și Nexium trebuia să atragă cât mai multe persoane celebre. Zis și făcut. Pentru că această strategie a funcționat. A atras multe vedete Nexium și a crescut foarte rapid. Printre celebritățile recrutate de Kit se numără Alison Mack, actrița cunoscută din serialul Smallville. Rolul lui Alison în cadrul organizației va deveni unul central, să spunem așa. Dar vom vorbi detaliat despre ea mai târziu. Pe lângă Alison Mack, alte persoane celebre au fost atrase în această organizație și într-un fel sau altul au devenit implicate. Mark Vincente, India Oxenberg, fiica actriței de la Hollywood, Catherine Oxenberg, faimoasă pentru că a jucat în serialul Dynasty. Amândouă s-au alăturat organizației. De fapt, a fost chiar mama ei cea care a dus-o la prima întâlnire la recomandarea unei prietene apropiate, crezând că această organizație de autoajutor ar putea fi benefică atât pentru ea cât și pentru fiica ei. Exact ceea ce vă spuneam mai devreme. Când mama ta te ia de mână și te duce într-o astfel de organizație, nu ai cum să spui, mie nu mi s-ar întâmpla. India Oxenberg a devenit una dintre cele mai influente membre ale acestei organizații, ale Nexiumului. De ce? Pentru că India,
Pe lângă faptul că este fiica unei celebrități, ea are și descendență regală, fiind nepoata prințesei Iugoslaviei. Iar acest detaliu a făcut ca în ochii lui Nexium, a lui Kit în special, India să fie percepută ca o persoană nu doar inteligentă și influentă, dar și cineva cu multe resurse financiare. Unul dintre primele lucruri pe care Nexium le-a făcut a fost să o convingă pe India Oxenberg că relația ei cu mama ei, Catherine, era un obstacol în calea progresului ei. I-au spus că aceasta era o limitare de care trebuia să scape pentru a se dezvolta pe deplin. Această strategie este frecvent utilizată de secte. Încearcă să-ți rupă legăturile cu familia, prietenii sau alte persoane importante din viața ta. Scopul este să te izoleze astfel încât să pierzi contactul cu realitatea și să fii influențat exclusiv de ideologia lor. India a petrecut aproximativ 7 ani în interiorul organizației, din 2011 până în 2018, devenind din ce în ce mai îndepărtată de cei dragi și mai dependentă de liderii sectei. Alte celebrități care la un moment dat au intrat în Nexium sunt Jennifer Aniston, Rosario Dawson, Gerard Butler. Deși nu se știe exact cât de implicate au fost aceste persoane în organizație, tocmai pentru că nu au stat mult în Nexium, din fericire aș spune, dar atracția lor față de Nexium arată cât de eficientă era strategia lui Kit de a atrage oameni celebri. Oricine era considerat important sau influent de către Nexium era tratat cu o atenție super deosebită încă de la început. Aceste persoane erau imediat bombardate cu iubire și afecțiune, printr-o tehnică de manipulare psihologică cunoscută sub numele de love bombing. Această tactică presupunea ca noi membri să fie copleșiți cu laude, atenție și sprijin emoțional pentru a le câștiga încrederea și loialitatea. Astfel, celebritățile recrutate deveneau simpatizanți ai organizației. Dar era și o modalitate de a atrage mereu noi membri. Kit, la început, îi făcea pe toți să se simtă speciali. Deci, inițial, toți membrii se simțeau în al 9-lea cer, după care situația se schimbă, pentru că membrii erau supuși unui regim de muncă extrem de solicitant, care includea ore interminabile de activități și toate fără nici o remunerație. Trebuiau să se trezească zilnic la ora 5 dimineața pentru a începe antrenamentele fizice. După aceea, urma o zi plină de cursuri și seminarii, până seara târziu în jurul orei 20, iar atunci nu e că totul se termina, ci începeau sesiunile de M, care durau până la 2-3 noaptea. Deci se trezeau la 5 dimineața și munceau până la 2-3 noaptea fără nicio remunerație. Și asta nu e tot, pentru că nici în alea 2 ore de somn nu puteau dormi în pace, pentru că un alt instrument de control folosit de Nexium era reprezentat de așa numitele readiness jobs, traducându-se aproximativ în exerciții de pregătire constantă. Membrii aveau telefoanele conectate la grupuri de mesagerie, iar la orice oră din zi sau noapte puteau primi un mesaj cu textul ready, adică pregătit, iar membrii aveau exact 60 de secunde pentru a răspunde cu același mesaj, ready. Dacă cineva nu răspundea în intervalul de timp stabilit, era supus la pedepse. Aceste pedepse variau, incluzând duși reci, trezirea la 4 dimineața pentru a sta nemișcat timp de o oră sau alte activități tulburătoare. Nu erau acceptate scuze, indiferent de situație, fie că membrii dormeau, mâncau, conduceau, nu importa ce făceau, trebuiau să fie permanent disponibili. Această tehnică, aparent banală, era de fapt o metodă subtilă și eficientă de a menține controlul total asupra adepților. Prin impunerea unei stări de alertă continuă, Nexium îi forța să-și neglijeze propriile nevoi și să rămână sub influența grupului. Privarea de somn și oboseala cronică erau alte instrumente esențiale folosite pentru a slăbi voința adepților. Studiile psihologice arată că persoanele care suferă de epuizare sunt mult mai susceptibile la manipulare. Ritmul de lucru absurd, combinat cu privarea de somn și stresul psihologic constant, aveau ca scop subjugarea totală a membrilor. Și încă nu am terminat. Pe lângă toate acestea, membrii acestei organizații, care locuiau aproape de sediul central din Albany, New York, erau frecvent invitați să participe la plimbări nocturne organizate de Kit.
Kit pretindea că avea un nivel de iluminare atât de avansat încât nu avea nevoie să doarmă mai mult de 2 ore pe noapte. Restul timpului îl petrecea plimbându-se, discutând cu alți membri despre ideile sale profunde și convingându-i și pe ceilalți să adopte stilul lui de viață superb. Membrii organizației vedeau aceste plimbări ca fiind un privilegiu imens. Era considerată o mare onoare să fii invitat de Vanguard să te alături acestor sesiuni de iluminare plimbărețe. Plimbările nocturne nu făceau altceva decât să contribuie la epuizarea fizică și mentală a adepților și mai mult. Toate aceste tehnici demonstrează modul în care secta a transformat o organizație de dezvoltare personală într-o mașinărie de manipulare și abuz sistematic. Adevărul e că Kit nu dormea doar 2 ore pe zi, așa cum spunea el. Ziua când ajungea acasă la el, spărgea cu somnul, efectiv, pentru că în casa lui el angajase mai multe femei de serviciu care să aibă grijă de casă și să-i facă de mâncare. El nu avea nimic de făcut acasă. E ușor pentru unul care nu are absolut nimic de făcut decât să dea ordine să doarmă și să se plimbe. Cred, nu? Dar asta, bineînțeles, că știa doar el. El mai susținea public că este cast, adică nu întreținea relații intime. Deși când era cu Tony, Natalie nu era deloc cast, ba chiar o abuzase de multe ori, dar acum se lăuda că era cast. Și asta, bineînțeles, tot o minciună, pentru că el avea relații intime. Nu cu o femeie, cu mai multe femei din organizație, multe dintre acestea fiind manipulate sau forțate. Dar nici de treaba asta încă nu se știa. Nici măcar între ei, membrii, nu știau încă toate chestiile astea, pentru că femeile erau manipulate să păstreze secretul, că de fapt nu era un secret. Vă spun imediat, pentru că sigur vă întrebați cum erau ele forțate să aibă relații intime cu Kit. Ei bine, un punct central al ideologiei lui Kit era ideea că fiecare individ este complet responsabil pentru ceea ce îi se întâmplă în viață. Potrivit lui, nimeni nu poate fi considerat o victimă, indiferent de circumstanțe. El susținea că oamenii aleg să fie victime, fiind convinși de societate că anumite experimente, cum ar fi abuzurile, sunt traumatizante. El considera că aceste traume nu sunt reale, ci rezultatul limitărilor impuse de sistem. Adică, dacă sunt abuzată de un bărbat pe stradă în plină noapte, iar apoi chestia asta mă afectează psihic și am o traumă, în ideologia lui Kit e vina mea. E vina mea dacă am rămas traumatizată. El susținea că abuzurile sexuale nu sunt abuzuri, ci doar experiențe care ar fi considerate astfel din cauza legilor și normelor sociale. Că traumele nu există cu adevărat, că sunt doar o percepție greșită impusă de societate. Astfel de afirmații erau nu doar revoltătoare, dar și periculoase, pentru că descurajau victimele să recunoască abuzurile și să caute ajutor. Victimele credeau într-adevăr că era vina lor. O altă tactică de manipulare folosită de Kit era să învețe membrii să ignore complet instinctele lor naturale. În mod normal, oamenii simt un disconfort instinctiv atunci când sunt într-o situație periculoasă sau greșită. Kit însă îi învăța pe adepți că acest disconfort era un semn că se dezvoltă și că trebuie să continue să meargă pe acel drum, chiar dacă simțeau că ceva este profund greșit. Știți când eu vă zic mereu în fiecare clip că dacă simțiți acel gol în stomac de disconfort, că ceva nu e ok într-o anumită situație și așa mai departe, să vă ascultați intuiția? Ei bine, Kit spunea contrariul. Adică dacă simțiți acel gol în stomac, că ceva nu e ok, după ideologiile lui, tu trebuie să reprimi acel disconfort, adică să îți reprimi intuiția. Și astfel al nostru Kit reușea să distrugă mecanismele naturale de apărare ale oamenilor, transformându-i în indivizi complet supuși, incapabili să ia decizii pentru binele lor, care să fie dispuși să facă orice le cerea Kit, fără să pună la îndoială motivele sau consecințele. Această tehnică a lui Kit de a-i face pe oameni să își reprime instinctele naturale a fost una din cele mai periculoase metode de control mental folosite în Nexium. Și cum Nexium nu era deja destul de periculos și așa pentru adulți, la un moment dat au creat un program educațional și pentru copii.
numit Rainbow Cultural Garden. Acesta pretindea că le oferea copiilor o educație avansată, învățându-i mai multe limbi străine și formându-i pentru a deveni viitori lideri ai organizației. Dar bineînțeles că realitatea era alta. În realitate, acești copii erau expuși la metode de educare neconvenționale și la tehnici de îndoctrinare. Scopul programului era să creeze viitori membri complet loiali. Profesorii erau strict controlați, iar copiii erau educați să vadă organizația ca pe ceva suprem. Ulterior, aceste metode au fost criticate pe scară largă pentru că îi manipulau pe cei mici și îi transformau în adepți ai cultului încă de la o vârstă foarte fragedă. Iar aceasta nu e singura suborganizație, să spunem așa, din Nexium, pentru că existau alte 5, în total 6. Prima e aceasta pentru copii. A doua se numește The Source, un program adresat actorilor și profesioniștilor din industria divertismentului, creat pentru a le îmbunătăți abilitățile actoricești și pentru dezvoltarea profesională. De fapt, chestia asta fusese chiar ideea lui Alison Mack. Ea era liderul acestui grup The Source. Dar în același timp, a fost de fapt ideea lui Kit, pentru că astfel, cu un astfel de program, reușea să atragă și mai multe celebrități. A treia este ESP, despre care am tot vorbit, cel care oferea seminarii de dezvoltare personală și profesională, promovând tehnici pentru îmbunătățirea de sine. A patra se numește Society of Protectors, SOP, Societatea Protectorilor, un grup destinat doar bărbaților, care avea ca obiectiv explorarea și întărirea masculinității prin seminarii și activități specifice. Dar, de fapt, și aceasta nu era altceva decât un grup de bărbați transformați în misogini. Îi învățau că femeile sunt și trebuie să fie sclave și că doar ei, bărbații, sunt ăia puternici și că pot face ce vor ei cu femeile. Unul dintre conceptele promovate era că bărbații nu sunt în mod natural monogami. Acest lucru era prezentat ca un adevăr biologic, iar soțiile sau partenerele lor trebuiau să accepte acest lucru fără să se opună. Se considera că femeile care refuzau să accepte poligamia își limitează partenerii și că acest comportament este împotriva naturii umane. Aceste învățături nu doar că perpetuau idei toxice, dar aveau și scopul de a slăbi rezistența psihologică a femeilor din Nexium. În paralel, femeile din subgrupuri precum GNS, care e a 5-a suborganizație, erau îndoctrinate să creadă că trebuie să fie complet obediente bărbaților și să accepte acest tip de dinamică. Promovarea poligamiei avea de fapt scopul de a oferi liderilor, inclusiv lui Kit, bineînțeles, acces neîngrădit la relații cu multe femei sub pretextul unei filozofii superioare. Era scuza lui Kit asta, nu? Suborganizația GNS se prezenta ca un grup dedicat empowermentului feminin și explorării dinamicilor de gen. Participantele erau încurajate să participe la seminarii și discuții menite să le ajute să înțeleagă mai bine feminitatea și rolurile de gen în societate. Dar și aici realitatea era alta, pentru că GNS promova idei care subminau femeile și le pregăteau pentru o supunere și mai profundă și mai totală bărbaților. Scopul principal era acela de a identifica și pregăti candidatele pentru un alt nivel al organizației, și anume a 6-a suborganizație și cea despre care vom vorbi cel mai mult în acest clip, și anume DOS, Dominus Obsequius Sororium, în latină, care se traduce aproximativ prin stăpânul femeilor supuse, bazată pe dominare și obediență. Da, știu, și întrebarea mea a fost aceeași, dar acești oameni la școală nu au învățat latină sau nu știau ceva despre latină? Dar veți înțelege imediat că nu e vorba de latină, cât e vorba de altceva. Oficial, DOS era prezentată ca un grup secret exclusiv pentru femei, menit să le ajute să își depășească limitele și fricile, dar, în realitate, era o organizație unde femeile erau exploatate, manipulate și supuse unor practici coercitive de control. Cum a fost creat acest DOS? Alison Mack a intrat în Nexium în anul 2006 și a stat circa 12 ani în organizație până la arestarea ei în 2018.
Pe măsură ce s-a implicat tot mai mult în Nexium, Ellison a investit sume mari de bani în organizație. Și aici vorbim de milioane de dolari. Am citit pe undeva ceva de 7 milioane de dolari. Și a redus treptat munca ei de actriță, renunțând în cele din urmă la carieră pentru a se dedica complet Nexium. Prin această dedicare a ei, Kitty a acordat încredere tot mai mare, promovând-o la niveluri mai înalte, până când a ajuns să fie ea liderul suborganizației secrete DOS și conform unor ziare se zice că Allison ar fi fost cea care ar fi propus crearea DOS-ului. Bineînțeles, e o speculație asta, pentru că peste tot e scris că DOS a fost creat de Nancy și Kit. Ceea ce sigur este și sigur se știe este că la un moment dat ea s-a dus la Kit și i-a spus ceva de genul: hei, ascultă aici, eu încet îmi termin toți banii, când încep să câștig ceva? Și după această întrebare ar fi inventat DOS. Ellison era cea care se ocupa de recrutarea femeilor în DOS. Cum le recruta? India Oxenberg a povestit că în 2015, după 5 ani în Nexium, Ellison Mack i-a propus să se alăture unei societăți secrete numite DOS. Practic, Ellison s-a dus la ea și a întrebat-o: hei, cum merge treaba în Nexium? Iar India i-a răspuns că nu merge prea bine, că nu simte că face progrese deloc, și la care Allison i-a spus că în Nexium există o societate secretă numită DOS, de care nici măcar Kit nu știe de existența ei, care este excepțională și că doar membrii aleși pot intra, nu oricine din Nexium, și că ea, India Oxenberg, poate avea acest privilegiu de a intra în DOS. Înainte de a-i dezvălui detalii lui India despre DOS, Ellison i-a cerut să îi ofere ceva în schimb. Un colateral, adică acest colateral constă în informații personale secrete de familie sau fotografii compromițătoare, lucruri pe care, dacă ar fi fost făcute publice, ar fi cauzat daune ireparabile vieții sau reputației ei și familiei, ceva cu care să o șantajeze ulterior. India, care în acel moment avea încredere deplină în Allison și în Nexium, a acceptat, chiar dacă simțea că nu e ok. Intuiția ei zicea să nu o facă, dar Ellison i-a spus că trebuie să își reprime intuiția, nu? Și să aleagă exact contrariul din ce îi spune intuiția, că doar aia era strada bună, că doar asta le-a învățat Kit, nu? Ellison i-a cerut să autentifice aceste materiale și să le trimită unei publicații, precum ar fi The New York Times, ca metodă de siguranță împotriva posibilelor trădări. India a fost introdusă în dinamica fundamentală DOS, descrisă de Ellison, drept o relație de tip sclav-stăpân. Ellison i-a explicat că în calitate de stăpână, ea avea controlul total asupra Indiei, care devenea sclava sa. Orice decizie din viața Indiei, de la a avea un iubit până a călători și a mânca, trebuia aprobată de Ellison. Când India a avut o reacție de disconfort și șoc față de aceste informații și cerințe, Ellison a folosit tehnicile de manipulare învățate de la Kit pentru a o liniști. I-a spus că este normal să se simtă inconfortabil, pentru că acest lucru înseamnă că trece printr-o transformare, că își depășește limitele impuse de societate. Ellison a asigurat-o că dinamica sclav-stăpân era doar terminologie, fără implicații reale, și că era similară cu relația dintre un mentor și un student. Însă, odată intrată, India descoperă adevărata natură a organizației. În cadrul acestei organizații DOS, femeile erau forțate să urmeze reguli stricte, să mănânce foarte puțin și să muncească ore întregi fără plată. Relația sclav-stăpân nu era deloc simbolică, nu era deloc terminologie. Odată ce colateralul, acea informație compromițătoare, a fost dată lui Ellison, consimțământul nu mai exista. Acum vorbim de șantaj. India nu mai putea da înapoi și trebuia să facă tot ce spunea stăpâna ei, adică Ellison. Gândiți-vă că erau obligate să mănânce maxim 500 de calorii pe zi. Iar o zi în Nexium însemna muncă forțată fără
plată constantă de dimineață până noaptea târziu. Deja munceau pentru Nexium până la 2-3 dimineața, acum mai aveau și dos. Iar dacă vreuna dintre femei voia să mănânce 2 bucăți de ciocolată, trebuiau întâi să facă poză la ciocolată și să-i trimită poza lui Ellison cu un mesaj de tipul: stăpână, îmi dai voie să mănânc această ciocolată? Și o puteau mânca doar dacă Ellison spunea că da. Femeile trebuiau să fie slabe. În fiecare dimineață și seară ele trebuiau să trimită mesaj de bună ziua și de noapte bună lui Ellison. Din cauza acestui program foarte încărcat, cu puțină mâncare, cu puțin somn, majoritatea femeilor nu mai aveau ciclu menstrual. India a povestit că atunci când i-a spus lui Ellison că nu mai are ciclu de câteva luni de zile, Ellison i-a răspuns ceva de genul: păi stai liniștită că nu e nicio problemă, eu de 7 ani nu am ciclu. Dacă femeile nu respectau regulile impuse de Ellison, erau pedepsite sever. Pedepse precum să stea dezbrăcate în zăpadă în frig la 3 dimineața sau erau bătute cu o bâtă de lemn. Toate femeile erau obligate să recruteze alte femei în dos, mereu cu promisiunea unui comision, dar apoi niciodată plătite, perpetuând astfel cercul vicios al abuzului și manipulării. Ceea ce părea la început o oportunitate de creștere personală s-a transformat într-un coșmar de control, abuz și exploatare, orchestrate sub pretextul autodezvoltării personale. Și dacă credeți că tot ceea ce v-am povestit până acum e deja oribil și că mai rău de atât nu se poate, vă înșelați, pentru că situația se înrăutățește din ce în ce mai mult. La un moment dat, Ellison începe să-i spună Indiei că trebuie să lucreze mai mult asupra limitelor ei, în special a celor sexuale. India, confuză, nu înțelegea și mai ales nici nu știa că avea astfel de limite, iar Ellison îi spune că pentru a rezolva cu aceste limite are o nouă sarcină pentru ea. Trebuie să-l seducă pe Kit. Și bineînțeles că din cauza colateralului, India nu poate refuza. Dar inițial nici nu își făcea prea multe probleme, pentru că din ceea ce știa ea, Kit e cast, nu? Trebuia să se ducă acasă la Kit și să-i trimită o poză lui Ellison cu ea dezbrăcată. India acceptă pentru că oricum nu are încotro, dar e oarecum liniștită știind că Kit e cast. Așadar, ea merge acasă la Kit pentru a face această fotografie cerută de Ellison, încercând tot timpul să alunge acea puternică senzație de disconfort din stomac care îi spunea de fapt să fugă. În acea seară, Kit îi spune ceva care o șochează. Îi explică faptul că Ellison era amanta lui, dar că în același timp era și sclava lui. De aici rezultă că Kit era stăpânul suprem al lui Ellison, iar prin extensie era și marele maestru al Indiei. India rămâne confuză pentru că, în teorie, DOS trebuia să fie o organizație secretă despre care Kit nu știa nimic. În schimb, se dovedește că era doar o altă structură piramidală în care Kit era liderul absolut. În vârful piramidei era el, iar de desubt se aflau sclavele. Sclave care, la rândul lor, recrutaseră alte femei sclave, așa cum Ellison o recrutase pe India. Iar India acum trebuia să recruteze propriile ei sclave. Obiectivul său principal era să recruteze și să antreneze sute de mii de femei sclave pe care să le introducă la un moment dat în politică sau chiar la Casa Albă. Ideea era ca aceste femei să se infiltreze în guvern, ceea ce ar fi permis lui Kit să obțină o influență fără precedent și, în teorie, să ajungă să controleze lumea. Pentru că, da, dragii mei, da, din spusele multor membre ale organizației, ideea principală la început, încă deja de la început a lui Kit, era aceea de a controla tot globul, de a fi liderul suprem. Am râs și eu când am aflat, nu doar voi, dar nu e de râs, ci e de plâns, pentru că asta se pare că chiar era marele său plan. O ambiție colosală care o avea încă de la început. Nexium nu era decât o fațadă, un vehicul creat cu scopul de a construi această armată personală de sclave pe care să le folosească pentru a-și realiza visul de dominație globală. Kit nu era deloc cast, ba chiar avea de fapt un grup de 15-20 de femei cu care întreținea relații simultan. Într-o mică excursie realizată de Ellison împreună cu toate femeile sclave, ea face poză zonei intime ale femeilor și le trimite lui Kit. Și tot au loc astfel de lucruri. Dacă femeile primeau mesaj de la Kit în care
li se cerea să îi trimită o poză nud, ele trebuiau să o facă. Și dacă în timp ce făceau poza nu zâmbeau în poză, pentru că probabil se simțeau inconfortabil, trebuiau să refacă poza ori de câte ori cerea Kit. Nu conta unde erau în acel moment. Dacă erau într-o zonă publică, trebuiau să se ascundă undeva, să se dezbrace, să facă poza și să-i o trimită lui Kit. Din acest moment, toate femeile erau obligate să dea lui Allison material informativ compromițător, colateral, săptămânal. Iar dacă nu mai aveau, puteau da organizației ca garanție cărți de credit, bunuri și proprietăți. Practic, erau jefuite pe față. Multe femei au povestit că au început să inventeze povești pentru acest colateral, pentru că, efectiv, atâtea secrete nu aveau. Săptămânal inventau ceva ce le puteau distruge viața sau reputația. De exemplu, Sarah Edmondson a fabricat o minciună despre fostul său soț, pretinzând că acesta fusese abuziv față de ea și copilul lor, lucru complet fals. Sau, o altă dată, a fost forțată să participe la o ședință de poze nud, iar fotografiile erau păstrate de Kit ca o altă formă de șantaj. Pasul următor al lui Kit a fost acela de a invita femeile din DOS acasă la el pentru a lucra împreună. Le spunea să se dezbrace și să se întindă în pat pentru că trebuiau să discute de blocaje sexuale care trebuiau înlăturate pentru a evolua. Când adevărul era că Kit, cum am spus mai devreme, abuza de ele. Și dacă vreuna spunea că se simte inconfortabil, el bineînțeles că îi spunea că e vina ei. De exemplu, uneia din membre, Kit i-a ordonat să cumpere online accesorii care erau mai mult instrumente de tortură. Printre acestea era o cușcă de metal pentru animale în care femeia era închisă dacă nu asculta ordinele. În alte cazuri, Kit folosea zgârzi electrice pentru câini. Și asta e doar o mică parte din tot ceea ce a ieșit la iveală, pentru că multe femei ex-membre DOS nici în ziua de astăzi nu au vorbit. De exemplu, o femeie din Mexic, pentru că Nexium era foarte popular și în Mexic, pentru că fiul ex-președintelui de pe atunci făcea parte din Nexium, Emiliano Salinas. Femeia asta, din cauza că s-a îndrăgostit de un bărbat care nu era Kit, ca și pedeapsă, a fost închisă într-o cameră timp de 2 ani de zile. Câteodată trecea cineva pe acolo și îi dădea ceva de mâncare, iar după 2 ani au scos-o din cameră și au abandonat-o într-un câmp spre Mexic, fără haine, fără bagaje și fără bani. O altă întâmplare este dispariția misterioasă a unei femei pe nume Christine Snyder, și care rămâne unul dintre cele mai tulburătoare cazuri asociate cu Nexium. Christine s-a alăturat organizației în 2002, sperând, la fel ca mulți alții, să-și îmbunătățească viața și să-și atingă potențialul maxim. Cei apropiați o descriau ca fiind o persoană puternică, inteligentă, veselă și hotărâtă. După aproximativ un an în Nexium, comportamentul ei a început să se schimbe semnificativ. A început să mănânce foarte puțin, să doarmă mai puțin și să aibă atacuri de panică frecvente. Aceste schimbări au culminat în februarie 2003, când a participat la un curs intensiv de 16 zile organizat de Nexium în Anchorage, Alaska. Pentru acest seminar, Christine a plătit $7.200 sau cât era acel curs de 16 zile, nu? În timpul acestui seminar, ea a manifestat un comportament agitat și confuz până când a avut o criză emoțională severă, fiind nevoită să părăsească sesiune. După acel moment, ea a dispărut complet. Mașina ei a fost descoperită 2 zile mai târziu la o distanță de aproape 200 de kilometri de locul unde fusese văzută ultima dată. În vehicul, anchetatorii au găsit 2 bilete scrise de mână. Într-unul menționa faptul că a participat la un program intens Nexium, care, conform afirmațiilor sale, i-ar fi spălat creierul și i-ar fi afectat echilibrul emoțional. Și își cerea scuze față de cei dragi și menționa că nu mai avea nicio soluție pentru situația în care se afla. Iar pe al 2-lea bilet era scris: nu este nevoie să-mi căutați corpul. Deși autoritățile au clasificat cazul ca sinucidere, corpul lui Christine nu a fost găsit niciodată. Această dispariție a ridicat multe semne de întrebare, mai ales din cauza transformării rapide a personalității ei, de la o persoană optimistă la una marcată de suferință psihică și agitată constant. Au apărut și speculații conform cărora ea ar fi fost
expusă unor tratamente sau substanțe care ar fi contribuit la această stare, mai ales având în vedere că liderul Kit avea un istoric de experimente psihologice efectuate pe adepți. Pentru că se pare că Kit al nostru și Nancy Salzman în trecut făcuseră experimente pe membrii organizației. De ce? Pentru că ei susțineau că pot trata sindromul Tourette și cancerul. Că știu cum să facă asta, exact asta spuneau. Automatic, când declare așa ceva, înseamnă că ai făcut nu puține experimente pe oameni. De exemplu, există o altă femeie care a murit tocmai de cancer și se speculează că în mare proporție ar fi fost vina lui Kit și a lui Nancy. În acel moment, toate poveștile despre trecutul lui Kit și despre ceea ce se întâmplă cu adevărat în DOS începuseră să circule, în sfârșit, printre membrii organizației Nexium. Și cei care erau membrii noi, mai puțin îndoctrinați, au început să părăsească imediat organizația. În schimb, membrii mai vechi, cei care erau Nexium de 5, 10 sau 12 ani, era mai dificil să recunoască realitatea, pentru că, în special dacă au intrat în Nexium în adolescență, acum că erau adulți, aceea era realitatea lor de zi cu zi. Era normalitatea lor. Și cum mai rău de atât nu se poate, în 2017 Kit decide să ducă la extrem controlul pe care îl exercita asupra femeilor din DOS și să le marcheze pe piele cu fierul. Kit împreună cu Alison Mack și cu o asistentă medicală pun la punct acest plan. Au creat un simbol, iar această asistentă cu un stilou cauterizant trebuia să le marcheze femeilor din DOS acel simbol în zona pelvică. Femeile au fost adunate sub pretextul unei ceremonii secrete legate la ochi, iar Alison împreună cu o altă femeie trebuiau să țină de braț fiecare femeie în parte din DOS, în timp ce asistenta le marca acest simbol pe piele fără anestezic sau cremă de amorțire. Marcarea acestui simbol pe piele dura circa 30 de minute. Femeile, fiind legate la ochi, nu vedeau ce li se făcea. Când au văzut simbolul cu care au fost marcate și au întrebat-o pe Alison ce reprezintă acel simbol, ea a spus că reprezintă elementele: foc, apă, aer, pământ. Ei bine, acel simbol nu reprezenta deloc elementele, ci inițialele numelui lui Kit. Iar femeile și-au dat seama de asta. Dar li s-a spus că acest pas era necesar pentru a demonstra că erau pregătite să atingă un nivel mai înalt de iluminare și de putere personală. Din ce în ce mai greu. După această întâmplare, o femeie decide să fugă și să o contacteze pe mama Indiei Oxenberg, Catherine, se întâlnesc și îi povestește totul. De oboseală, de mâncare, de ordini, de femei sclave, de tatuaj și așa mai departe. Catherine, mama Indiei Oxenberg, când aude, bineînțeles că se enervează enorm. Fiica ei era acolo și nu reușea să vadă realitatea, așa că a decis să se folosească de faptul că e o persoană publică și să spună la televizor ceea ce se întâmplă în Nexium, astfel încât să se ia măsuri. S-a dus, bineînțeles, și la poliție, dar poliția nu avea nimic în acel moment. Polițiștii îi spuseseră că India e majoră și că, din păcate, în America nu există legi împotriva controlului coercitiv. Atunci ea a angajat avocați care, chiar dacă nu puteau demonstra controlul coercitiv, erau siguri că puteau găsi altceva cu care să denunțe Nexium și să intenteze un proces împotriva lor. Între timp, cazul a devenit viral. Ziarele și televiziunile abia așteptau să audă de așa ceva. Gossip. Iar tactica aceasta a lui Catherine a funcționat, pentru că multe persoane ex-membre Nexium au contactat-o și i-au dat probe pentru a putea denunța Nexium, nu? I-au dat ca și probă extrasul din contul bancar, e-mail-uri, mesaje și așa mai departe. Bonnie Peace, soția regizorului Mark Vincente, a fost una dintre primele persoane care a realizat natura reală a lui Nexium. Bonnie a observat că membrii erau manipulați să creadă că eșecurile lor erau cauzate de propriile limitări mentale. A mai observat că persoanele care părăseau grupul erau hărțuite telefonic sau urmărite, iar membrii care încercau să plece aveau parte de represalii, cum ar fi anularea asigurării medicale sau tranzacții frauduloase pe cardurile bancare. După ce și Bonnie a plecat,
și Marc Vincente, bineînțeles, tot mai mulți oameni au început să renunțe. Despre Marc Vincente este că el a aflat întâmplător despre existența grupului DOS. Deși era unul dintre lideri în Nexium, nu fusese informat despre acest grup secret. Suspicios, el a întrebat pe Kit Raniere ce este DOS, dar Kit a minimizat importanța grupului, spunând că este doar o inițiativă a fetelor condusă de Alison Mack. Marc însă și-a dat seama imediat că Kit ascunde ceva, așa că a decis să se informeze singur despre acest DOS. După ce a aflat mai multe despre DOS, el a decis să părăsească Nexium. Dar înainte de a pleca, a avertizat-o pe Sarah Edmondson să nu se implice în acest grup secret. Din păcate, după cum deja știm, era deja prea târziu, pentru că Sarah făcea deja parte din DOS. Iar atunci când Marc a confruntat-o și a certat-o, păi cum să faci așa ceva, ea a izbucnit în lacrimi și a arătat tatuajul, că nu știu cum să-l numesc, cu inițialele lui Kit. Iar acesta a fost și momentul de trezire pentru Sarah. Pentru că în sfârșit a realizat ce îi se întâmplă și și-a dat seama că toate femeile pe care le recrutase în grup nu făceau parte dintr-un program de empowerment feminin, ci erau de fapt transformate în sclave sexuale pentru Kit. În acest moment, în sfârșit, și ea fuge din Nexium. Fuge și merge și ea la interviuri în televiziune, unde arată tatuajul, iar această știre, din fericire, explodează. Și mărturia ei a determinat multe persoane, multe alte femei, să iasă din Nexium și să vorbească despre asta și încet, încet, dosarul făcut de Catherine împotriva lui Kit devenise mare și gros rău de tot, cu o listă de acuze interminabilă, printre care se numărau șantaj, coerciție, răpire, trafic de persoane, agresiune, hărțuire agravată, violență sexuală, corupție, transfer ilegal de bani în SUA, experimente neautorizate pe oameni și așa mai departe. Cât despre toate aceste interviuri și povești complete ale Indiei, ale lui Catherine, Sarah Edmondson, le găsiți pe YouTube. Eu pe YouTube le-am ascultat pentru că au fost invitate în multe podcasturi. Acum că totul a ieșit în sfârșit la iveală și dosarul împotriva lui Kit era complet, era doar chestie de timp până să-l aresteze. Ce face Kit? Fuge în Mexic împreună cu Nancy Salzman și cu femeile din DOS. Carlos Emiliano Salinas, fiul președintelui al Mexicului de pe atunci, i-a oferit lui Kit o casă unde să se ascundă și nimeni nu știa locația exactă. Kit ba chiar a și dat o declarație în presă în care susținea că era complet nevinovat. Potrivit lui, organizația DOS, cea responsabilă de marcarea femeilor, nu avea nicio legătură cu el sau cu Nexium. Așadar, nu își asumă nicio responsabilitate. În timpul șederei în Mexic, Kit nu își făcea prea multe probleme, ba chiar se distra pe seama femeilor, inventând ceremonii în care femeile trebuiau să îi facă lui Kit o muncă cu gura. Ați înțeles la ce mă refer? Toate împreună. Până la urmă, polițiștii au reușit să localizeze vila în care era și, știți cum? Nikki Clyde a postat pe Instagram această poză și așa polițiștii au descoperit că erau în Puerto Vallarta. Autoritățile, bine echipate și înarmate, s-au deplasat imediat în vilă, au înconjurat-o și au intrat în forță. Și știți unde l-au găsit pe Kit ascuns? L-au găsit ascuns jumătate dezbrăcat într-un dulap. Bineînțeles că a fost arestat și împreună cu el au mai fost arestate Nancy Salzman, Lauren Salzman, fiica lui Nancy și mâna dreaptă a acesteia, Claire Bronfman și Alison Mack. După ce Alison a fost arestată, India Oxenberg a fost nevoită să se mute și să-și găsească o altă locuință. Mama lui Alison a rugat-o pe India Oxenberg dacă poate să împacheteze lucrurile fiicei sale și să le ducă într-un depozit. India a făcut acest lucru, dar a păstrat câteva obiecte personale, gândindu-se că poate Alison sau mama ei le-ar dori mai târziu. Ei bine, printre aceste obiecte de ale lui Alison se aflau și câteva sticuri USB și, din curiozitate, India le-a verificat. Din fericire că le-a verificat, pentru că atunci când le-a băgat în computer să vadă ce este pe ele, a rămas șocată. Ce a găsit? Înregistrări audio în care Kit discuta despre designul logo-ului pentru marcarea femeilor din DOS și specifica că logo-ul trebuia să fie alcătuit din inițialele lui.
e-mail-uri și documente confidențiale folosite pentru șantajarea femeilor, fotografii și alte materiale compromițătoare care demonstrau abuzurile comise de Kit. Aceste descoperiri au făcut-o pe India ca în sfârșit să își deschidă ochii, pentru că ea încă până în acel moment nu realizase adevărul. Ea tot credea că mama ei are ceva împotriva ei. Nu realizase că era într-o sectă. Și acum, în sfârșit, a deschis ochii și a realizat că mama ei, în tot acel timp, mereu avusese dreptate. Ea a predat toate aceste dovezi autorităților, contribuind astfel la construirea unui caz solid împotriva lui Kit. Deși existau toate aceste dovezi, Kit s-a declarat mereu nevinovat. Inclusiv recent a spus că nu e vina lui. Procesul lui Kit Raniere a început pe 7 mai 2019. Avocatul său a încercat să-l apere, o curiozitate, spunând că intențiile lui Kit erau bune și că nu era responsabil pentru faptul că femeile s-au simțit manipulate. De asemenea, râd, dar nu e de râs, avocatul a declarat că nu era vina lui Kit și a comparat femeile care au avut curajul să-l denunțe pe Kit cu niște foste soții furioase. El spunea că, la fel ca și într-un divorț, femeile ar fi fost fericite în organizație, dar odată ce lucrurile nu au mai mers bine, au început să-l acuze pe Kit și să-i distrugă reputația. Da, deci avocatul lui Kit ce făcea? Compara situația cu un divorț. Evident, nepotrivită și a atras multe critici dure. Pe 19 iulie 2019, după 5 ore de deliberare, juriul l-a găsit vinovat pe Kit pentru toate capetele de acuzare. El a fost condamnat la 120 de ani de închisoare și a primit o amendă de 1,75 de milioane de dolari. Alison Mack a fost acuzată de conspirație, trafic de persoane, șantaj și pe 8 aprilie 2019 a pledat vinovată pentru acuzațiile de șantaj, dar a negat celelalte acuzații. Această strategie a fost un fel de acord de pledoarie care i-a redus pedeapsa. Pe 30 iunie 2021, Alison Mack a fost condamnată la 3 ani de închisoare și o amendă de 20.000 de dolari. În timpul procesului au apărut detalii șocante despre implicarea ei în dos. De exemplu, s-a descoperit că Alison a introdus-o pe India Oxenberg în dos la cererea lui Kit. Într-un schimb de e-mail-uri între Alison și Kit, Alison îi cerea lui Kit să fie plătită, pentru că nu mai primise bani de ani de zile și era falită, că toate milioanele ei au intrat în Nexium. Kit i-a răspuns că o va plăti doar dacă reușea să o convingă pe India să intre în dos și să devină sclava lui. Alte condamnări. Nancy Salzman, 42 de luni de închisoare și o amendă de 150.000 de dolari. Claire Bronfman, 6 ani și 9 luni de închisoare. Lauren Salzman, doar 5 ani de eliberare condiționată datorită colaborării cu autoritățile și mărturiile împotriva lui Kit. Deși Kit este în prezent încă în închisoare, chiar și astăzi există persoane care încă îl venerează. De exemplu, sub ferestrele închisorii, un grup de adepți îi dansează frecvent și îi trimit mesaje de susținere pentru a-i ridica moralul. Alison Mack astăzi e o femeie liberă și, după părerea mea, și ea a fost o victimă, pentru că a intrat în Nexium pe când avea doar 18-19 ani, iar la acea vârstă nu ești o persoană matură, chiar dacă crezi că ești. Crede-mă că nu ești. Doar crezi asta. Kit Raniere continuă și în ziua de azi să pledeze nevinovat. Acum un an de zile a fost sunat de o echipă de podcast de prin America să-i ceară părerea, să vadă care-i treaba, iar el continuă să spună că nu e vina lui. Și asta a fost tot pentru astăzi și ne vedem în următorul clip. Pa, pa!